draga moșeril. Pentru tata să moară Nenicu. Asta își dorește el. Care este starea de spirit? Pozitiv. Dacă vorbește asta pe la Europa Liberă. Wow. Mama, ce Lili, acum te-ai găsit să fugi. Dacă găsim o artiță care să semene cu Lili. Aia are pe cineva acolo. Arta cere sacrificii, dragă. Arta cere orificii, dragă. El ăsta nu e copil, nu. Ăsta e turnator, asta e crescut, un turnator. Chiar ai pus scrisoarea la poștă? Da, am pus-o. Păi tu dai seama ce ai făcut, mami? Cum stăm cu tineretul studios? Eu zic că stăm bine tovarăș colonel. Atmosfera în general pozitivă. Bă, nu cred că e chiar așa cum zici tu. Dacă rămâi aici, o să dai seama cât de prost ai fost. Nu se schimbă bă nimic aici. Ești peste 30 de ani. Da, mă, să fure, mă, că nu zice nimeni. Dar nu, de unde să vedem? Nu fi prost. Și la urmă urmei au fost și actori mari acum. Au fost, dar n-au fost acum, când javrele le trag în oameni. Sper să nu mai apară alte probleme. Stați liniștit, ce problemă să mai apară? Oricine bate la ușă, nu deschizi, da? Dacă sună măta, ai zis că m-a dus la meeting. M-a dus la meeting. La meeting, bă, Bă, nu-i sănătos, bă, ne bagă la pușcărie, bă, idiotule! Ești, bă, deja într-o pușcărie.